Eu me domisles că noi cu școală am luat sus verde su krov kao to cum sa svitlova vezut kotra lipa. Eu me čo domisles. Ali noi nam štiu če sa u stvari zgodit. Noi am samo auzit că lipa zapalit, că lipa arde. Čireva ača adusa, ača novica, eu nu știu čires. Ali când sam seara, când am škuro verit, noi am mes acea svitlova ce s-a văzut ca și mai nego sorele Jaše do Mareca când era dat din casa afară. E na 5 maja a već tot selište zapalita, no zatvorit și a popalit, atunci baš selišta tota skoro zgori. Čireva avut boje, čireva avut koalj, čireva avut bilo kume blage, ce a putut vozul traže, și a pus prevoz čire l-a avut, skoro toți oamenii au avut, și a din casa luat ceea ce a putut, că atunci n-a fost ciudă Zeit de misli și zbirui ce vervla, ce nu vervla, că a fost strašna panika și gužva și tot na brzinu. Noi în casă atunci am fost samo eu mica, nona bătăra, moja, a mea, atunci a avut curnar și 4 ani, și am ale 2 surări. Ura a avut 22 ani, ura 20. Noi am fost însă, nu am știut ce lucra și moja, cum acea casa noastră vechi ars, ceale stvari ce am avut sus în camera, ce a fost iuva moja dormit, acele armare a fost pliri de roba și le-a jos adus. Noi n-am știut nici ce vlache, n-am avut ni cu ce purta. Nego, cum am noi acea fost în panica, a venit cu vozul moja le moje, nona Lurade cu nevesta. Și atunci moja mea a prea lor voz hitit, nu știu cum roba, nu știu cum le ștrămați. În casa jos a fost machina a melva frate, singerița cu ce avea cosut. Și moja a vrut afară duce. E atunci le-a vrut, po hrvatski zis, nu moreș afară purta, că noi avem benzin și de afară și dinăuntru. Și acea machina avea ce rămas. Moja mi-a cuvintat și vicait, vleți roba, de-mi vești. Eu am în armoară scris și eu am aflat a mele șalicițe și tot nu știu cum igračke. Eu mi-am ciovlat. Când avea văzut ce am eu în măr, îmi avea cea zgrabit de măr și hitit tot într-o cele trească și grede ce a fost într-ușe și mi-a zis de înveștiți vle. Și eu am atunci n-azat mes în casă, eu mi-am cuvintat, ne cam aflu, ne cam vlavu barem, chiclea ce am avut de berem. Uglavnom, noi am cu nona Lurade, Marina Turkovich, și cu Jelena Turkovich, al ei nevesta, și Maria Turkovich. Noi am n-avut atunci scupa țirut și cu acela voz verit în Șapcean, și în Șapcean am aflat o casă, iuva am aflat loc de na ustavi și ce ia fi. Și noi am în Șapcean dočkait și oslobođenje.